dragii mei! Haideți că m-am așezat un pic pe jos repede să discut cu voi înainte să înceapă cele două tutoriale. Astăzi avem un program, după cum se vede, cercei. Prima pereche o puteți să vedeți deja la urechile mele. Este o pereche de cercei pe care am făcut-o din flori artificiale cumpărate din Jumbo, pe care am dat undeva la 6-7 lei pe pachetel. Este un tutorial foarte simplu, o să-l vedeți imediat. Iar a doua pereche este pe bază de pene. Pene pe care le-am cumpărat, cred că anul trecut din Pepco. De atunci a început nebunia mea cu rozul și cu penele, pentru că tot vedeam pe Pinterest și pe Instagram fete cu bluze din acelea foarte voluminoase și foarte drăguțe și am zis să încerc și eu măcar o pereche de cercei să fac. Bun, aștept în comentarii să spuneți care pereche vă place mai mult, aceasta sau aceasta, și să ne auzim data viitoare la fel de bucuroși, frumoși și sănătoși cu un alt tutorial. Vă pup și o zi minunată vă doresc!